Prieteni metaversați, cred că deja ați citit titlul acestui clipuleț. Și da, este un clickbait, pentru că da, și noi ne-am luat acest clickbait cu hotelul de 4 stele. Să vedem de ce un hotel de 4 stele și de ce asta e un clickbait, de ce ne-am luat și noi un clickbait și de ce aveți și voi parte de un clickbait. Păi hai să începem cu această cameră, să facem un room tour. Camera este spațioasă, este ok, ai și un televizor destul de măricel, ai spațiu de depozitare suficient suficient, chiar paturile ok. Acum la paturile ne-au dat 2 paturi, în loc să ne dea unul, nu știu ce s-a întâmplat, mă rog, n-am făcut nici scandal pe tema asta, tot e în regulă. Hai să mergem și pe balcon totuși, balconul cu o vedere nu extraordinară, din cât se poate vedea, avem aici o vedere la un parc acvatic, care nu a fost funcțional, nu știu, sunt câțiva salvamari pe acolo, dar nu prea pare să funcționeze, n-am văzut pe nimeni. Cam asta e vederea, în spatele clădirii, practic, nici în curtea interioară, nici o vedere la mare, nici nimic. Da, deci ceva mediocru și cu acest superb plastic, scaune de plastic, mese, ok, ce să zic. Hotel de 4 stele, bun, hai să zicem, mobilierul vechi aici, ăsta, tot așa scaune, mese, nu știu ce, dar în rest decent. Dar problema cea mai mare a fost că nu poți să ai o baie într-un hotel de 4 stele care să nu aibă ventilație, aerisire. Singura aerisire care este asta de sus, care este aerisirea din cameră. Și tu dacă vrei să faci un duș elegant frumos, o să-ți rămână tot aburul în cameră. Adevărat? Adevărat. Bun. Altă mare problemă pe care nu o înțelegem a fost treaba cu săpunul. Bun, n-am avut săpun, n-am avut niciun fel de... Ăsta este un disperser de la de săpun foarte, foarte antic și de demult. De aici e un săpun clasic, nu știu dacă ni l-au schimbat, dar e același săpun care nu face spumă. În rest n-am avut niciun fel de... așa, de igienă. Pe care le găsești de obicei în orice... hotel de minim 2 stele. Și dacă îți uiți produsele acasă, cum am făcut eu, te gândești, băi, ok, câteva zile pot să folosesc ce au ei aici. Dar surpriză, că n-am văzut în viața mea într-un duș. De ce? Spune-ne și de ce ești atât de ofticată pe treaba. Eu iau toate produsele de acasă și am grijă să le iau, dar de data asta am uitat. Pentru că am dermatită seboreică, așa se numește, și fac cojițe. Lumea ar spune că este bătreață, dar nu este. Sunt niște cojițe, Sunt da. niște cojițe, fac cojițe pe scalp și nu doar pe scalp, și pe față, și din cauza asta folosesc doar produse, un anumit tip de șampon dermatocosmetic de la Vichy, doar unul singur, că sunt mai multe în gamă, în fine. Care e și super ieftin. Da, e ieftin, o să E scump, nu știu, e Așa. cât? 100 de lei sau... Nu e 100, dar e 60, 60 ceva, 70, cam așa. Și cu problemele astea am și uitat, ok, am uitat. Eu de altfel mă spăl numai cu săpun de casă. Nu cu săpun de casă, cu săpun solid. Solid? Săpun solid. Ai putea să de casă. Așa, da. Și neavând șampon sau săpun, și aici același disperser, neobositul disperser, cu neobositul săpun care nu face spumă, cu neobositul duș, care, ok, hai să zicem că a avut presiune, ceea ce a fost un lucru bun. Dar cum poți să te numești un hotel de 4 stele? Ok, ne-ai dat prosoape, papuci nu, fără să nu ai și tu minimele astea, substanțe de igienă corporală. Adică nu, maxim 2 stele poți să zici că ai, în niciun caz 4 stele. Margarete. 2 margarete. Sincer. 2 margarete de la Oana, 3 trandafiri pentru știm noi cine. Tap. Bine, era politică, nu era tap. Oana e pe TikTok, eu sunt mai pe politică așa. Ok. Haideți să vă prezentăm și celelalte ultra mega facilități de top. Și când spun de top, chiar o să mergem pe top, pentru că cea mai de top este în top. Pe top. Hai să mergem să vă arătăm. Încolo este ieșirea. O să scoatem carteluța. S-a stins și lumina de la capătul tunelului și hai să mergem spre acoperiș. Bun, acum realitatea este că după ce am făcut după ce am făcut rezervarea, am zis hai să ne uităm și pe recenzii, na. Nu faceți ca noi, uite acolo e liber. Nu faceți ca noi. Uitați-vă pe recenzii înainte, întotdeauna înainte. Faceți-vă research-ul înainte. Și hai să vă arăt cea mai bine. Nu știu dacă e, da, hai să totuși să arătăm. Deci aici pe panoul ăsta de control la lift
ai 1, ăsta fiind cel mai de jos etaj, care de fapt e parterul. Dacă vrei să cobori la parter, apeși la 1 de fapt. Am avut niște bătăi de cap la început, dar până la urmă am rezolvat treaba asta. Bun, și acum mergem la ultimul etaj. Ideea e că, da, după ce am făcut rezervarea, am făcut și research-ul. Nu faceți așa. Și ne-am dat seama prea târziu cândva că oamenii spuneau diverse chestii destul de nașpa. Cum că, spre exemplu, iată ne-a ajuns la ultimul etaj, aici e un view mai frumos. Cum că, spre exemplu, acesta este un hotel de 4 stele, mă rog, în ghilimele, mai mult sau mai puțin, dar facilitățile care ar fi trebuit să intre și să fie gratuite în pachetul de 4 stele nu sunt. Spre exemplu, uite, aici avem solarul, unde mergi să te bronzezi. E undeva la 10 leva ședința. Ai o masă de ping-pong, unde ai 5 leva ora, ceva de genul. Pe care, da, nu s-a mai... Bun. Acolo este sauna, unde este 20 de leva ședința. Iar aici, probabil atracția supremă, unde după câte observați nu este nimeni practic, pentru că este cu intrare, sunt 15 leva, să intri la această piscină din vârful blocului. Nu poți să vezi marea dacă stai pe șezlongurile astea. Exact, nu poți să zici că e chiar un infinity pool, e o demi-pensiune de infinity pool. Zic și eu așa un pic umflu, dar hai să vă arăt de fapt promenada, priveliștea superbă pe care o poți accesa fără niciun cost, doar de pe acest mic balconaș. Bă, n-am ce să zic, într-adevăr, priveliștea e frumoasă, e o priveliște frumoasă, dar mă rog, aici pe balconaș poți doar să faci 2-3 poze și să zici că te-ai bronzat un pic, că n-ai vreo umbreluță, n-ai nimic. Și acolo e piscina, unde nu ai acces decât contra a 15 leva. Bun, acolo în față ar fi trebuit să fie plaja rezervată, mă rog, plaja privată. Cred că și piscina aia face parte din complexul ăsta, nu sunt sigur. Iar asta de aici este piscina din interior, practic, din interiorul complexului. Uite, văd că deja se bronzează lumea. De asemenea, oamenii ăștia au și sală de fitness, o sală de fitness pe care la fel o poți accesa contra, nu știu, 7 leva sau ceva de genul ăsta. Hai să închidem aici ușa. Da, și cam asta cu hotelul de 4 stele, în ghilimele. Voiam să mai adaug și lucrul ăsta, că într-adevăr aici, pe de parte am fost serviți bine de către angajați, în sensul în care la masă ne-au fost ridicate de fiecare dată farfurile murdare, furculițele schimbate, bla bla bla. Dar atenție, treburile astea sunt făcute de copii. Noi ni s-au părut că sunt mai mici de 18 ani, 16 și așa mai departe. Ceea ce, iarăși, nu știm cât de legal sau corect sau cinstit este. Ce voiam să mai adaug? Nu știu dacă voiam să mai adaug ceva, dar una peste alta un sejur unde am plătit 600 de lei pentru 3 nopți, 6 mese, deci practic un 50 de lei per persoană per zi, adică un preț imbatabil. Ok, este și final de sezon, una peste alta eu zic că și-a făcut bani. Și acum hai să mergem spre parter și să facem decazarea. Voiam să mai adaug un singur lucru, că, băi fraților, am trecut prin Varna, ține-o deschisă, în drumul nostru spre Nisipurile de Aur. Băi, și Varna arată deplorabil, arată într-un hal fără de hal. Ce părere ai? Da, nu zici că este oraș părăsit de ceva rău. E dărăpânătură, căzături. Foarte puțină lume, rău. Nici trafic. Mă rog, noi am venit, era o zi de sâmbătă, trafic 0, pietoni 0. Mașini parcate lângă blocuri 2-3. Pare un oraș fantomă cumva și e unul dintre orașele cele mai mari din Bulgaria. Nu știu pe ce se bazează economia lor în momentul de față. Cu siguranță turismul e o mare parte din economia lor, dar nu știu altceva ce mai fac, că nu prea arată grozav țara în momentul de față. Din păcate, nici noi nu putem să ne lăudăm cu ceva mai mult, cel puțin pe partea de turism, barem chiar nu ne putem lăuda cu ceva mai bun, mai frumos, dar pare că e mai bine la noi, chiar mult mai bine aș putea să spun, din ce am văzut încă o dată doar de Varna vorbind.
O să vedem, poate o să ajungem și în Sofia într-un anumit moment și o să transmitem și de acolo live, în direct, către prietenii noștri metaversați. Chiar acum vă lăsăm și v-am pupat. Ciao! Zile! Pa!